Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Roblox. Astăzi jucăm singuri, păcat că nu mai ieșise de aici. O să jucăm singur, o să jucăm hard outpost și dacă n-ați văzut ultimul episod, am luat pe torch și l-am echipat. Sally's House. E ok. Să mă dea pe mine Piggy și sunt foarte fericit. Măcar pe episod. Mereu mi se ascunde chestia asta. Spuneți-mi voi cum fac să nu se mai ascundă chestia asta, că nu vreau să se mai ascundă. Nu sunt eu, păcat. Vreau să nu se ascundă chestia, atât. Nu cer așa mult. Că nu vreau să apăs pe ea de fiecare dată. Hai, go, vreau. Asta e, bla, mă duc pe ei. Hai pe ei, pe mama lor, să scăpăm. Chide ușa. Bum. Nu aici. Aici a căutat. 100% are cineva cheia verde. Ia, haide la cheia verde, care o ai? Nu plec de aici, să știi, că nu pot să-mi faci troll. Ia uite-o. Aici am fără cheia. Piggy s-a dus pe acolo, cred. Hop, ba nu, e chiar aici. Este poneiul. M-a ajutat cu ceva aia. Nu spune că vine după mine. Nu vine. Aici pe altcineva. E numai cheia asta aici. Duc, o pun rapid. Hop, în grădină cu mine. Sper că e ceva acolo. Sper că ori e plank, ori e plank, nu e plank. Sper să fie ceva aici. Haide! Bine mă, range, eu vreau range. Range. Eu am luat range. Tița a luat altceva și aia o să ia cheia cealaltă. Sper că o să ia pe aia. M-am mers sus. Sper să nu fie aici. Hop. Oh, da, nu e nimic aici, am uitat. Am nevoie de plank. Care are plancul? Haide, pune plancul să fugim. Nu are plancul. No, papa. S-a aruncat după noi, nu? Da, cred că s-a aruncat după noi. Asta mi-a închis ușa. Bravo, îmi place de ea. Nimic aici. Hop, că nu vreau să fiu prins. Hop, sarmaua. Hop, ușa nas. Nu mai vine. Ce să pune cineva plank-ul. Nu vreau eu să pun. Acum. Haide, pune plancul. Plank. Stai un pic, ce e acolo? Oh. E ok pentru fiecare. Bă. Trolăriță căcăcioasă. Bam, sper să o prindă Piggy pe asta. Ia uite cum îmi închide ușile în nas. Numai ca să mai stau 10 minute să le deschid. Hop, direct aici.
Nimeni n-a luat cheia aia. Eu vreau să iau cheia albă. Deschid, apoi iau codul și bam, scap. Easy. Easy. Hop. Ne grăbim. Uite aici, gata, rotițe. Cheia. Cheia numai așa o pot lua. Nici măcar așa nu pot lua. Gata, am o cheia, mă duc, deschid. Sper să se vadă bine pe video. Hop. Nu. Fugi, că nu vreau să mă prindă chiar acum. Unde ești, măi? Opa. Nu. Sper că am scăpat de el, că vreau să mă duc acolo. Da, cred că am scăpat, mă duc la masă. Că mă duc în grădină. Iau cheia. Și am zis că iau cheia asta. Hop. A venit aici. Închid ușa. O să închid ușa și aici în basement după mine. Sper să nu vină. Dacă vine o să... n-a deschis cu ciocanul. Hop. Până aici. Scap. Bine. Prima scăpare. Ha, ce bine îmi pare că ai luat țeapă. Ce bine îmi pare că ai pierdut. Haide cu punctele alea. Și o să-mi iau un trep de data asta. Ce trep aș putea să-mi iau eu? Am pasta de slow. Cred că aș lua alarma. Sau teleporterele. Să iau teleporterele. Să iau alarma. Are rating de 10,5 și asta rating de 12. Am să le iau pe astea cu rating de 12. Nu. Cred că am să le iau pe alea cu alarma, că sunt mai bune. Sau să iau teleportele. Nici nu știu. Scrieți voi în comentarii ce vreți să iau. Că iau ce vor abonații, nu iau ce vreau eu. Nu infection. Nu vreau infection, nu-mi place infection. Și mă pune fix pe infection, Piggy, mersi. Mersi tare mult. Îmi vine să cred că e pe infection. Ca să vină să fie prins. Măcar o să-i ard pe toți. Cu torcerul. Arde-le fâșul. Bunny hop. Hop, ia uite-o. Ia uite cum s-a transformat în Polly. Iute-i pe oamenii mei. Iute-i după ei. Nu vine să cred. Iute cum moare. Te-ai dus. Nu te-ai dus. Te duci. Hop.
Opa. Bă. Trecut prin ușă. Mă. Nu. Mor, mă. Nu. Am cel mai scump skin de aici. Numai 10. Ia, oare pot să spun în lobby? Bară. Nu pot. Cred că metrou, bine. Uganiu. Și player. Nu, player. Votați odată player. Hai cu player. Ia, luați de aici. Player. De playeror. Oh. Începem 11 minute de filmare. Mai am mult, ticule, să filmez. Ticule. Frate, cheia ticul ăsta. Cheia verde. La mine am zis. Oh my, că acolo e ciocanul. Iau cheia verde. Sper că e ceva la cheia verde. Ce-ți voi aici? Nu e nimic. Nu, am luat apă. Trebuia să iau ciocanul. Era mai folositor. Și acum iau ciocanul. Nu iau ciocanul. Sau iau ciocanul și fug. Fugi, ticule! Fugi! Fugi, ticule, că vine Peggy. Dacă nu pot să deschid asta de jos. Nu! E așa nas, mă, frate. Du-te pe aia. Fac orice să nu mă prindă. Nu. Ce i-am dat. Acum vine spre mine. Nu, am murit. Nu. Doamne, că ți-au murit. Nu, și mi-a dat troll Piggy. Fugiți, bai! Ua! Hai că au murit amândoi. S-au făcut praf. Iau Renciu și fug. Ia Renciu, fugi! Nu! Renciu am zis și fugi. Nu! Mamă, de câte ori am scăpat de Piggy. Doamne ferește, dacă era player până acum, cred că era mort de vreo 2 ori. Ce bine că e deschis aici, că dacă nu mă duceam. M-am dus tare. Veni aici. Orange nu mai trebuie. Și nu e nimic. Nu mai iert pe Piggy. Nu! Vreau să-mi pușc.
Da. Și e și bot și vine după ăștia. Fugiți pe aici că vine Piggy. Și vă prinde pe toți. Ia uite pe asta. Am deschis, bă, cu cheia green. Vai, Doamne. Tu la Doamne. Revin.